Săptămâna chinezească la mașini cu Luci Popa continuă și astăzi avem un SUV compact pe benzină de la BAIC, care este unul dintre cei mai mari producători de mașini în China. Anul trecut au vândut peste 1,7 milioane de unități. O să intrăm în detalii, o să vedem mașina și cu toate că probabil n-ați auzit niciodată de mașina asta, în ea se află mai multă istorie decât ați crede, pentru că are legătură cu Mercedes, cu Hyundai, cu Saab și cu Mitsubishi. Hai, nu mai lungim, avem multe de vorbit, o să fie un episod interesant, are multe detalii mișto. Mașini cu Luci Popa începe. Am răspuns la întrebarea ce este, acum hai să vedem alte întrebări. Păi, cât costă? 26.970 de euro cu TVA inclus, motor 1.5 turbo benzină, cutie automată CVT, tracțiune față, o singură versiune de echipare, full LED, climă, trapă, piele, pilot automat, ce mai vrei tu, scaune încălzite, se montează separat. Bun, garanție, 2 ani, fără limită de kilometri. Service, avem și reprezentanțe în Iași, Mureș, Odorheiu Secuiesc, dar rețeaua se va extinde. Dacă este suficientă cerere dintr-o anumită zonă, e bine, atunci spre acolo se vor extinde reprezentanțele. Și în vremea în care aștepți un an de zile pentru un Tucson, atunci de ce să nu iei o din asta? Altă chestie, dacă toată lumea își cumpără Dacia Spring, care este un Dongfeng, de ce să nu-ți cumperi un bike direct de la mama lui? Între 4 și 10 săptămâni este termenul de livrare și probabil ați auzit sau ați văzut știrea aia cu Seresul, care este vândut tot de cei de la suvcars.ro. Apropo, intrați pe suvcars.ro ca să vedeți ce mai vând ei. O să le vedeți pe toate prezentate pe mașini cu Luci Popa, dar intrați și pe suvcars.ro să vedeți ce mai oferă. Ei bine, evenimentul de la Raliul Ploieștiului sau ce a fost, în care un Ferrari a făcut praf un Seres. Ei bine, piesele în 2 săptămâni au fost și mașina era reparată, dar a durat atât pentru că până s-a aprobat dosarul, pentru că piesele au venit în câteva zile. Deci nu e chiar așa de rău cu China. Și hai să mai dăm un pic de detalii, un pic de poveste mașinii. Și iertați-mă că o să o citesc, doar că nu pot să țin minte chineză, așa că vă citesc direct. Deci BAIC, unul dintre cei mai mari producători chinezești, s-a înființat în 1958. BAIC Motor este principala marcă, principalul subbrand, cum e grupul Volkswagen, așa e Volkswagen-ul lor, e BAIC. Dar mai au și alte branduri precum Beijing, sub care această mașină se vinde pe anumite piețe, BAV, Change, Foton, Ruili Doda și Arcfox. Mai mult, au parteneriat tehnic cu Mercedes-Benz în China, dar și cu Hyundai. Și de ce am zis de Mercedes-Benz? Pentru că o să vedeți că interiorul se inspiră de la Mercedes-Benz. Și, încă un detaliu foarte interesant, BAIC a cumpărat Saab și există un transfer de tehnologie pe care o să-l prezentăm. Și chinezii așa sunt ei. Uite, dacă arătăm undeva, ia, vină după mine. Pe mașina asta, în multe locuri, printre care și aici, scrie Senova. Asta pentru că pe anumite piețe se vinde ca Beijing Auto Senova X5, se vinde ca Beijing X5, la noi se vinde ca BAIC X55 sau ca Senova Jixing. Și de asta am citit, pentru că nu puteam să țin minte toate astea. Și mai există 2 versiuni. Una plug-in hybrid și una electrică, dar nu se vând la noi, doar în China momentan. Dacă le-ar aduce la noi, probabil ar avea și mai multe vânzări, pentru că și la noi se insistă tare pe plug-in hybrid-uri și electrice. Bâjev EX5 și Bâjev EC5 sunt celelalte 2 versiuni. Am zis să le zic așa, doar de dragul de a le spune. Păi cu ce să comparăm? E un fel de Tucson, e un fel de Tiguan, e un fel de, ce se mai vinde, Seat Ateca, e un fel de Kia Sportage, pe acolo, prin zona aia. Poate un pic mai mic, măsoară 4,43 m lungime, lățime 1,83, înălțime 1,68 și are un ampatament de 2,66-2,67 pe acolo. Cântărește 1515 la gol, tractează 1500 de
kg dacă chiar vrei să tractezi cu ea. Deci în clasa asta este fix SUV compact. Și Bogdan, cel care filmează acum, spune că arată ca o cobră. Hai, spuneți, e Bogdan orb sau sunt eu orb? Cine e orb? De fiecare dată când pornești mașina, exact ca la Fengon 5, dacă tu ai dat volumul pe mut la radio, e bine, tot auzi muzica atunci când intri în mașină. Și asta e nașpa doar când filmezi, că presupun că dacă folosești mașina asta de zi cu zi, nu este așa nașpa. De-aia fiți atenți aici. Am pornit-o. Claxonează pentru că e contactul pus și am cheia în mână. Uite, asta e cheia. Hai să arătăm și cheia dacă tot suntem la partea asta. Asta e cheia. Bike, butoane de claxon, portbagaj, nu e electric, încuiere de scuiere. Așa. Și aici desfaci cheia și așa poți să schimbi și bateria. E o cheie destul de simplu de utilizat și de arătat. Bun, hai să vedem. Deci mașina vine cu LED, fază scurtă, LED, fază lungă, de fapt e invers, asta e faza lungă. Semnalizări full LED, poziții full LED, totul este full LED la mașina asta, dar nu avem faruri de ceață pe față. Ele sunt integrate în proiector, nici nu poți să setezi din manetă, doar ceață spate poți să setezi. Și, evident, totul este făcut din plastic în față, pentru că așa sunt normele atât europene cât și chinezești. Mașina a primit 5 stele la China NCAP. Ajungem în spate, acolo unde sunt foarte multe detalii și la final o să vă arăt eu un cadru cu toată mașina. Ia fiți atenți aici. Una bucată spălător, al treilea stop de frână. Dacă ridicăm și ștergătorul, observăm că avem dezaburire și încălzire specială pentru lamele, ca să nu rămână blocate. Bravo! Ok, știu că mai au câteva mașini chestia asta, dar e un detaliu totuși destul de interesant. Dar n-avem nicio siglă aici. Adio siglă. Ce ciudat arată. Stopurile și aranjamentul lor seamănă cu cele de pe Sangyong Corando, de pe noul Sangyong Corando, cu dunga asta cromată pusă așa, care se duce sub stopuri și dungile verticale. LED peste tot, semnalizări și stopuri. Și aici avem Bike X55 210T. 210T vine de la cuplu maxim al mașinii, 210 Nm, și T de la turbo. Alt detaliu interesant, ceața este și pe stânga și pe dreapta. Avem două evacuări false, dar avem sub ele două evacuări reale. Ia bagă-te și arată. Și dacă ne întoarcem, apropo, aici e camera, senzor de parcare, și dacă ne întoarcem așa frumos, hai, mai în spate, ei, uitați-vă, nu avem siglă. Aici mașina este fără siglă. Nu puteau să pună, sau puteau să pună, dar n-am înțeles de ce au făcut chestia asta. Mașina arată un pic goală, un pic dezbrăcată, ca și când i-ar fi furat cineva sigla. Ce interesant este că mașina are două prinderi de suport de număr suplimentar. Nu știu dacă este pentru piața chineză sau pentru alte piețe, dar dacă nu vrei să pui numerele de matriculare aici mai sus, le poți pune un pic mai jos. Dar e interesant că se văd aici. Ia fiți atenți aici, deci fiți atenți aici. Nimic neobișnuit, da? Nimic neobișnuit. Deschidem, ușa acoperă pragurile, nimic neobișnuit. Bike motor, praguri cu bike motor, nimic neobișnuit. La modelele chinezești, atunci când ai presiunea, când ai indicatorul cu presiunea în anvelope, tot timpul e în kilopascal. Trebuie să faci tu calculul în bari. Altă chestie. Hai să vedem cum se aude o mașină făcută în China. Nu se aude deloc rău. Dar, hai să vă arăt cel mai tare detaliu, cea mai tare chestie ever pe care ați văzut-o vreodată. Uitați-vă la cum arată centura. Deci n-am văzut în viața mea așa ceva. Foarte tare. Hai, dacă tot suntem la capitolul ușă, hai să vă arăt. Deci mașina are chedere destul de bune și destul de groase și pe interior și pe exterior. Dar nu asta vreau să vă arăt. Hai să vorbim un pic despre materiale. Pe lângă faptul că ele sunt moi, au o textură foarte mișto. Și în farul, nu știu dacă ați văzut, dar au un model acolo frumos desenat, un fel de diamant. S-au chinuit. Chestiile astea costă bani. Și nu toți producătorii europeni, japonezi, mai fac chestii de genul ăsta. Deci, texturat, plastic tare, care are model. Aici este plastic tare, fără model. Aici avem o imitație de piele. Aici avem din nou o imitație de piele. Și aici avem materiale din nou tari și niște buzunare pentru sticlă, nu pahar. Pentru că paharul se poate vărsa, sticla nu se poate vărsa. Dar ceea ce am observat eu, un lucru foarte, foarte tare, e ăsta. Ia fiți atenți aici. E butonul de auto, e practic cu impuls. Dar fiți atenți aici. Dacă îi dai un mic impuls, el coboară de tot. Dacă îi dai un mic impuls,
el coboară de tot. Și atunci, cum faci? Că n-are două trepte. Dacă vrei să reglezi tu geamurile cât vrei tu de mult, trebuie să ții un pic mai mult apăsat. E foarte ciudat și foarte neintuitiv, pentru că e fix opusul. Dacă dai puțin, se duce, hop, și trebuie să-l oprești, hop, știi? Trebuie să-i dai tu puțin așa. E foarte contraintuitiv, e invers cum suntem noi obișnuiți, dar după ce te obișnuiești, începe să-ți placă chestia asta, pentru că nu mai stai să mai dai al doilea click ca să se ducă geamul sus de tot. Nu-i dai și s-a dus de tot. Ia să vedem, are protecție. N-are. Scaunele sunt din imitație de piele, nu sunt piele naturală și cei de la Baic recunosc chestia asta și sunt electrice. Dar ce vreau să vă spun legat de chestia asta, uitați-vă la cum coboară șezutul. Acum scaunul e în poziția mea. Este în poziția mea de om scund. Scaunele, după părerea mea, sunt făcute ca să se muleze mai bine pe persoanele ceva mai înalte. Dar uitați-vă aici. Deci e scaunul la maximum ridicat. Dacă vrei să-l cobori, nu coboară tot scaunul. Coboară întâi baza șezutului și după aceea coboară vârful șezutului. Și după aceea când urcă întâi vârful șezutului și apoi baza șezutului. E ceva ce n-am mai întâlnit până acum. Deschidem ușa și în spate. Ce am observat? Ușile, destul de grele, trebuie închise. Trebuie să dai un pic tare, doar că atunci când, dacă ești aici, de exemplu, oricum ușa se deschide destul de larg, da? Uite, acum nu mai mis. Uite, vezi? Trebuie să dai tare cu ușa. Dacă dai încet cu ușa, ea se oprește. Ei, dacă dai un picuț mai tare, singura dată când nu mi s-a închis de tot. Dar dacă dai așa, se închide. Nu trebuie să fii ghiolban. Așa, altă chestie. Materialele aici. Moi, tare aici, exact ca în față. Nu s-au zgârcit, nu au făcut economie la acest capitol. Centurile pe spate sunt normale. Vedeți? Doar pe față sunt forma aia de extraterestru venit pe pământ. Și altă chestie, praguri cu bike motor și locul nu e cu cheie, e cu țâmburuș din ăsta. Da? Ok. Nimic neobișnuit aici, doar că emblema este un copil cu o săgeată în sus. Asta e butonul pe care îl apeși dacă vrei să-ți crească copilul. Chinezii au tradiția încă să mai monteze roți de rezervă. Mașina vine cu 2255018 de fabrică, dar asta este una temporară de 17. 155 80-17 parcă, da, 155-80-17. Și dacă roțile standard sunt GT, model GT Comfort, astea sunt Chaoyang Temporary Use Only. Și e foarte mișto, dar tot greu. 6-7 câini. Ok, 7 câini. Niciunul din ei nu s-a gândit vreodată, bă, ce-ar fi dacă aș mânca o oaie? Picură puțin, dar continuăm, perseverăm. Portbagajul, 380 de litri. Ridicăm portbagajul, roata de rezervă pe care ați văzut-o mai devreme. Apropo, și dacă ridici panoul, observăm că mai avem un pic de antifonare acolo. Bravo lor! Așa, altă chestie. Priză de 12V și lumină în portbagaj. 84 de centimetri adâncime, 89 lățime sau dacă vrei lățime până la capăt 130 de centimetri. Cam acestea sunt dimensiunile portbagajului. Margine de încărcare plană, foarte bine, exact cum ar trebui să fie. Cei de la Bike puteau să mărească volumul portbagajului dacă puneau un kit de pană, dar n-au făcut asta. Au lăsat volumul portbagajului de 380 de litri cât are un Golf și acum hai să vedem cu rabatatul banchetei. Nu ai o podea 100% plană, dar merge. Și hai să vedem ce se întâmplă dacă rabatezi bancheta. S-a prins centura, dar uite ce mecanism interesant are de deschis bancheta. Simplu, ca bună ziua. Știu că mai avem până să ajungem la bancheta spate, dar vreau să arăt o chestie. Bun, avem centura asta din față care arată așa, ați văzut-o. Avem centura asta care arată așa, dar mai avem centura centrală care se bagă aici. Ia fiți atenți. Asta se bagă frumos aici.
invers. Și apoi centura cealaltă se bagă aici frumos. Bun. Ce se întâmplă dacă vrei să ridici centura? Dacă vrei să ridici centura și să stea cel de aici confortabil. Păi ce faci? Păi nu poți, că rămâne blocată, fixată. Nu poți, efectiv. Tragi de ea, apeși pe ea, nu poți. Ce trebuie să faci? Uitați-mi aici. Să faci cheia și bagi cheia aici. Și apoi a urcat centura înapoi la locul ei. Ca la unele mașini japoneze și coreene, bușonul încă se deschide de la o clapetă din podea. Doar că am observat aici că are două protecții, două opritoare din astea de cauciuc, așa, ca să nu facă zgomot, să nu facă clanț. Am închis-o. Rămâi rec. Am deschis-o din nou. Scrie aici: please use unleaded gasoline. Adică te roagă frumos, te rog eu, dă-mi și benzină fără plumb. Deschidem bușonul, punem aici și avem sistem din acela anti-diesel. Fiecare producător văd că are o soluție diferită la chestia asta. Și apropo de soluții diferite, în ceea ce privește suspensia, McPherson față, discuri ventilate față, discuri normale spate, suspensie independentă pe spate. Chinezii trag tare pe independentă. Și Fengonul, și asta, suspensie independentă pe puntea spate. Pe când niște producători europeni, japonezi, cum vrei să le ziceți, nu se pot închisi să-ți dea suspensie independentă la 27.000 de euro sau la 37.000 de euro. Uneori e greu să-ți dai seama unde au făcut rabat la calitate, pentru că ai și aici contraaripi cu protecție. Evident, nu capitonată de plastic, dar este și asta ajută împotriva ruginii. Sunt curios cum vor rezista mașinile astea de-a lungul timpului. Ce s-a ridicat camera singură, fără să-i zic eu. Așa, și uite și anvelopele, dacă e cineva interesat. GT Comfort 225 de la GT. Cam astea sunt. Nu știu exact dacă e o firmă bună, premium sau nu, dar e GT Comfort. Înainte să trecem la motor, observăm că e acoperit aproape la fel de mult cum era Fengonul. Doar că aici capacul efectiv al motorului se poate scoate. La fel și capacul bateriei. O să le scoatem imediat, dar de spus neapărat, capota foarte grea și antifonată, nu avem amortizoare. Și acum mai trecem la motor, hai să-i scoatem toate capacele. Două chestii interesante la capacul ăsta. 1. Motorul e 4 cilindri în linie, dar mașina arată ca și când ar avea un V4 montat transversal. Și acum vreau să spuneți voi în comentarii ce mașini cu motoare V4 montate transversal știți. Altă chestie este, uitați-vă câtă antifonare are capacul ăsta. Deci are capota antifonare și are capacul antifonare. Să vedem la proba de condus cât de silențios este motorul ăsta, mai ales cu CVT-ul ăsta pe care îl urâți voi toți, care cică face continuu. Deși eu am condus multe CVT-uri și CVT-uri în ultima perioadă care nu mai fac în continuu când le accelerez. Acum, hai să vedem. Și acum hai să vorbim despre motor. Pentru că deși pe mașină scrie Bike Motor, motorul e făcut de Mitsubishi Motor. Este 4A91. 4A91 pe care unii dintre voi l-ați putea ști de pe Lancer sau de pe Colt. Mai exact, de pe Colt, că asta și versiunea aspirate, de pe Colt CZT. Nu știu dacă au păstrat chiar aceeași turbină de pe Colt CZT, dar motorul este același. 4A91 cu motorul de 1.5 din aluminiu, chiuloasă din aluminiu, dar capac de motor de plastic. Se vede că e de plastic. Ci că e făcut pentru reducerea greutăților, pentru o împachetare ceva mai bună și din acest motiv și garnitura de chiuloasă e foarte subțire la motorul ăsta. Ok, 4 supape pe cilindru, 2 axe și avem MIVEC, adică Mitsubishi Innovative Valve Timing Electronic Control System. Putea să-i numească naiba, VVT și gata. Deci doar pe admisie avem distribuție variabilă. Accesoriile mașinii sunt integrate în blocul motor, tot așa, pentru împachetare ceva mai bună. E un motor destul de interesant și folosit de mulți producători chinezi, adică mașina asta, motorul ăsta e folosit pe Mitsubishi, pe un Nissan și pe 25 de mașini chinezești. Aparent și-a dovedit fiabilitatea, pentru că chinezii nu se joacă la capitolul acesta. Om trăi și om vedea cum va rezista în timp. Și la motorul ăsta cu distribuție pe lanț, puterea în China e 148 de cai putere. La noi,
este 136 de cai putere la 6.000 de ture, 210 Nm la 4.500 de rotații pe minut și performanțele sunt decentuțe, adică 11,5 secunde până la 100 de km pe oră și viteză maximă 185 de km pe oră. Consumul ei zic 6,8, consum mediu. Eu am scos un pic mai mult, o să vedem la proba de condus, dar am scos un pic mai mult mergând totuși tare. Adică oraș și după aceea ținut cutia pe sport. O să vedem, o să analizăm un pic și consumul. Și probabil o să analizăm și cât de bine este antifonată. Deci cam asta este. Cutia CVT e probabil ceva tot japonez, ori un Aisin, ori ceva chinezesc. Și o să vedem cum se comportă, că știu că toată lumea urăște cutia CVT. Dar de ce? Că nu e chiar așa și o să vedeți și la asta. Și la Fengon. Ați văzut, cred că s-ar putea să fie aceeași cutie. Nu mai sunt CVT-urile ce erau pe vremuri. Mișto grafică. Bun, ați văzut cum arată mașina când pornește și acum iată interiorul. Și dacă aș pune sigla asta, dacă aș acoperi sigla, ziceți voi că n-ar fi de Mercedes cu schimbători de viteze de Audi. Asta este, așa e când ai parteneriat strategic sau când vrei să mai copiezi de undeva. Hai să vorbim. Material mole aici, aici totuși tare și aici, dar totul este texturat și bine asamblat. Singura chestie care scârție o să vă arăt eu imediat. Ușor așa. Material tare, piano black, tot felul de suprafețe și texturi. Și avem gurile de ventilație care imită sigla de bike. Deci nu sunt alea în X ca la Mercedes, sunt în B și D, cam așa arată. Ok, repede ca să nu uit, singura chestie care scârție în mașina asta e cotiera. În rest, nimic nu prea mai scârție așa tare. Și aici avem câteva comenzi. În stânga volanului, câteva comenzi. DSP-ul, senzor de parcare, luminositatea tabloului de bord, înălțimea farurilor și ceva ce am descoperit de la Saab, Night Panel. Dacă este noapte, ai farurile pe auto sau dacă este zi și ai faza scurtă aprinsă, deși n-ar trebui să fie chestia asta, ar trebui să fie doar în legătură cu poziția auto de la faruri, apeși pe Night Panel, toate ceasurile se dezactivează, inclusiv turometrul în mers și luminozitatea se dă la minim. Și e Night Panel ca să-ți odihnești ochii. Volanul este luat aproape în totalitate de la Mercedes-Benz GLA Facelift sau CLA Facelift sau toate modelele Facelift din generația trecută de modele compacte Mercedes-Benz. El se reglează manual, doar că, ia fiți atenți aici, cât de mult iese maneta. Soluție interesantă. Și butonul de start pare luat de la Mercedes. Dacă îl oprești, dacă oprești mașina, ai roșu. Apeși pe el, devine negru și ai închis de tot, și accesoriile. Apeși pe el, pui contactul, e verde. Și dacă pornești motorul, te enervezi pentru că pornește muzica și nu vrei. Și tot verde rămâne. Ok, hai cu buzunarele pe care le-am arătat, spații de depozitare. Acolo mai avem un spațiu de depozitare pentru un telefon. Aici două suporturi de pahare, încă un spațiu de depozitare. Evident, acesta se poate închide, dar am uitat eu Realme-ul aici. Și hai să ne punem așa ca să arătăm mai bine. Cotiera, prima treaptă. Cotiera, a doua treaptă. Toate bazele astea cauciucate din această mașină se scot și se pot spăla. Dacă tot suntem la capitolul spații de depozitare, hai să arătăm și torpedoul. Este nici prea mare, nici prea mic. Este amortizat, dar nu este capitonat. Iar la capitolul încărcare și conectivitate avem așa. Una bucată priză de 12 în față, o priză USB pentru conectarea la sistemul de infotainment fără aplicația Baidu CarLife și una prin aplicația Baidu CarLife. Și ai un fel de mirrorlink, cum am arătat eu la Skywell. Deci tot cam așa, îți face mirrorlink la telefon, ai toate aplicațiile, te uiți la filme în timp ce mergi cu mașina, totul frumușel așa. Un detaliu rapid, înainte să îl uit, microfoanele pentru Bluetooth la mașina asta se află în stânga și în dreapta ecranului. Aici sunt. O poziționare destul de ciudată, dar am zis să vă arăt. Tot suntem la capitolul ăsta. În jos
ai Next Track și în sus ai Previous Track. Deși unii ar putea crede că Next Track e în sus și Previous e în jos, dar nu. Ce este în dreapta e Next, ce este în stânga este Previous, mereu. Nu cred că au avut loc să monteze siglele așa, mă rog, nici nu mai contează. Ideea este următoarea, că butoanele merg și atunci când contactul nu este pus, adică nu cum face Volkswagen. Acum am observat cum ar putea arăta bordul ca o față. Ochi, ceva nas și aici gura, sau asta e gura și limba scoasă, oricum seamănă un pic cu o fățucă. Butoanele climatizării ca la Mercedes. Am observat că modelele chinezești chiar bagă răcoare, adică atunci când o pui pe 22 de grade trebuie să te duci să-ți faci singur iglu pentru că ai murit de frig. Deci o ții pe 24 și e mai mult decât suficient. Și jos avem așa, inscripția Senova, butoanele sau scurtăturile pentru infotainment. Mut, on-off, home, navi, radio, naviul lor, nu este cartografia ci la noi. Radio, link pentru Baidu CarLife, Seek, Track și volum, dacă vrei. Nu ai buton de volum, nu ai o rotiță de volum, ai doar butoane. Și un detaliu pe care vreau să-l punctez acum rapid până nu uit, până la proba de condus, nici această cutie nu are auto hold. Deci două lucruri pe care chinezii nu prea le pun pe mașini, scaune încălzite, dar le puteți pune separat după ce cumpărați mașina, și auto hold. Dar nici pe jos Citroen, DS și Opel nu mai pun acum auto hold pe cutie automat. Fiecare producător cu stilul lui. Ok, de ce am zis eu că scaunele sunt făcute pentru niște persoane ceva mai înalte? Pentru că au șezutul lung și modul cum se reglează, mereu ai înălțimea spătarului constantă. Destul de interesant, e o soluție mai rar întâlnită. Scaunele au susținere laterală, să zicem, medie spre ok, dar sunt un pic rigide. Dacă suspensia e ok, nici prea rigidă, nici prea moale, e bine, scaunele sunt un pic rigide. Ele sunt scaune sport, scrie pe ele, scaune sport când cumperi mașina. Deci, aparent, și chinezii au afinitatea asta pentru modele sport. Ia uitați-vă aici ce plafon panoramic mișto avem. Mare și trapă și plafon panoramic de toate. Dacă vrei să-l închizi, trebuie să ai contactul pus. Nu-l mai punem acum, da? Interesant. Pentru o mașină din gama asta de preț, un plafon panoramic electric așa de mișto, mai rar. Și am găsit ceva interesant, dar nu avem lumină nici în stânga, nici în dreapta la parasolar. Dar avem iluminare pentru citit sau de noapte cu bec normal, incandescent. Și încă un detaliu interesant apropo de geamuri, deci doar cel de la șofer are impulsul, doar că acum mașina nu are contactul pus, doar accesoriile. Și geamurile la mașina asta sunt considerate accesorii, pe când la alți producători nu sunt considerate. Tabloul de bord arată un pic ca Opel Insignia, turometru în stânga, temperatura motorului și benzina în dreapta. Ia să vedem. Dacă vrei să umbli prin meniu, umbli frumos așa, consum, range și alte chestii. Asta e consumul pe care l-am scos și eu pe o urcare de munte, un pic de oraș și un pic de urcare de munte. O să vedem la coborâre, ca să facem media, cât va fi consumul. Îl zicem la final înainte să încheiem. Și dacă vrei să umbli în meniu, apeși pe Home. Te duci la Home și ai aici toate meniurile. Gata. Deci cam acesta este tabloul de bord. Și ca să dai return, apeși din nou pe Home și ai tabloul de bord. Hai că descoper lucruri noi de fiecare dată când mă joc cu mașina. Geamurile, celelalte, nu cel de la șofer, n-au impuls când urci, dar au impuls când cobori. Bun, și acesta este sistemul de infotainment cu 6 boxe, se aude decent. Dacă vrei să umbli prin el, media, Bluetooth, CarLife, online, settings, radio, media și mai departe. Baidu CarLife trebuie să ai aplicația, am downloadat-o eu, nu e mare scofală, dar poți să faci mirroring la telefon, e interesant. Așa, setări, Bluetooth, display, sunet, egalizator și alte chestii, date and time, vehicle, anti-theft și ce înseamnă flame out unlock after flame out. Flame out unlock after flame out. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, cum spuneți voi în comentarii, habar n-am. Așa, și aici câteva setări, simplu ca bună ziua. Totodată avem scurtăturile de aici, de jos.
Dacă vrei să ajungi la climă, fie faci așa și înapoi dacă dai nu mai merge. Trebuie să apeși tu pe... ba merge. Interesant. Dar unde? De la home în sus, doar pe centru. Ok. Și acesta este meniul pentru climatizare, pe care îl poți activa din orice buton de la climatizare sau dacă dai swipe în jos, care e un detaliu interesant. Nu știu dacă și cei de la bike știau chestia asta. Continuăm cu radio. Radio mi se pare interesant. Așa selectezi frecvența. Foarte tare, te joci cu ea. Și mai scurtături, media, navigație, home, telefon și settings le mai ai aici dacă vrei. E un sistem de infotainment simplu, răspunde bine, are Baidu CarLife. Dacă eram în China însemna mult chestia asta, aici cu Apple CarPlay și Android Auto mai puțin. Dar să sperăm că pe viitor vă vor rezolva. Și meniul seamănă cu meniul de la modelele Mercedes, însă nu știu dacă a fost ca urmare a parteneriatului strategic sau ca urmare a faptului că s-au inspirat și ei ca băieți. Și înainte să trec în spate, hai să arătăm gurile de ventilație. Deci ele se reglează așa. Așa e deschis, cu semnul ăsta în sus, așa e închis. Așa e deschis, așa e închis. Și aici ai trepte intermediare. Uite o chestie interesantă, nu prea am mai văzut la multe mașini să aibă cheder la copertina trapei. Am ajuns și în spate, în față am pus scaunul într-o poziție în care eu, nici dacă mă întind să nu pot să ating pedala de accelerație, e 1.64 și acum, ăsta este locul pentru picioare, măricel. Chinezii sunt recunoscuți pentru modelele lor cu spațiu bogat la picioare, în spate. La cap, situația stă un pic diferit. Nu am foarte mult loc, dar asta din cauza trapei. Materialele vi le-am arătat, geamurile coboară de tot, avem mâner cu luminiță, bancheta e moale, e confortabilă, dar stai puțin drept, adică bancheta e mult mai moale decât scaunele față, după părerea mea. Ce mai avem pe aici? Avem o cotieră care nu are suporturi de pahare, dar măcar avem o priză USB, uite aici și guri de ventilație în spate. Un USB este minimul de USB-uri pe care eu le tolerez în spate. Adică sunt mașini care nu oferă niciunul și acelea mă deranjează teribil, teribil. Nu avem ski hatch, nu avem prea multe chestii în spate, avem plase pentru diferite obiecte. Așa. Și centurile de siguranță față sunt reglabile pe înălțime, ceea ce este de apreciat. Am mai observat mașini noi care se fabrică în prezent fără dotarea asta. Dar uite că sunt chestiile micuțe la care te aștepta să facă rabat. Mâner în față. Într-adevăr, nu avem cârlic, dacă te duci la nuntă cu sacou, n-ai unde să-l pui. Dar în rest e ok în spate. Ok, 3 lucruri înainte să plecăm de pe loc. 1. Doar scaunul șoferului e electric. Deci nu are ambele scaune electrice. 2. Aici încape un telefon mare, cum e Realme GT2 Pro. Adică la fix încape și cu husă și cu tot. Chinezii știu ce fel de telefoane o să apară și se adaptează. Și 2, ei le fac. Și 3, hai să arătăm și camera. Deci dacă keep a safe distance, cu semnul exclamării, evident, îți apare mașina aici, dar nu știu de ce. Aici avem mașinuța pentru senzorii de parcare. Și dacă dai în stânga sau în dreapta, îți apar dungile albe. Dar dacă ai volanul ținut drept, hop, dispar dungile. Bun, și acum hai să mergem așa un pic. Avem un drum virajat, absolut super pe aici. Și după aceea o să mergem și pe drum normal. Dar e păcat, dacă tot suntem aici, să nu profităm de... Hop. Și la 20 de km la oră s-au închis ușile. Poți să selectezi tu viteza la care se închidă ușile. Momentan o avem la 20 de km pe oră. Ia să vedem cum se conduce mașina, așa, pe scurt. Poziția la volan preferabilă sau pretabilă persoanelor ceva mai înalte. Volanul e gros, exact ca la Mercedes. Deci, când au luat fix. De exemplu, Fengonul avea volanul subțire, sau are gros, depinde de preferințe acum. Vizibilitatea în oglinzi e bună,
pentru că oglinzile sunt măricele. Adică nu o să ai probleme cu oglinzile. Și acum știu că multă lume se plânge de CVT-ul ăsta, dar suntem la urcare. Și acum ne putem da seama de avantajul CVT-ului, pentru că te ține mereu un cuplu și nu ai lag atunci când urci, nu ai lag la schimbare de dată și nici la accelerație. Te ține mereu în plaja asta de putere și de mai mult de cuplu decât de putere. Dar am vrut să menționez asta tocmai pentru că eram la urcare și niciodată nu am trecut de 2000 de rotații pe minut până acum. Dacă iei piciorul de pe accelerație, te lasă la 1500 ca să ai o oarește frână de motor. Evident, dacă o dai pe sport sau pe manual, poți după aia să o treci într-o frână de motor mai mare. Hai să facem chestia asta ca să arătăm. Deci întâi o treci pe sport, în drive. Culmea, m-a lăsat să o trec în neutru și mi-a aprins camera, sau voia să-mi aprindă camera. Mă rog, evident, n-ar fi schimbat, dar s-ar fi aprins camera. Și o trecem pe manual, da? M2, M1. Și dacă ești la coborâre, poți ține așa cu imitație de trepte. A întâia, a doua, să ai frână de motor ceva mai consistentă, dacă chiar îți dorești acest lucru. Dar hai să o lăsăm înapoi în drive. Scaunele, am zis, sunt puțin rigide și șezutul e un pic lung. Deci persoanele înalte se vor simți mai bine decât mă simt eu la 1.65 ai mei, da? Nu sunt mulți adulți la 1.65, 64. Să nu zic că sunt mai înalt decât sunt cu adevărat. De vizibilitate am spus, în spate vizibilitatea 3 sferturi nu e rea, nici în oglindă. Avem al treilea geam acolo care nu-ți dă foarte multă vizibilitate, dar ai acolo un pic, 2, 3, 5 cm de vizibilitate dacă vrei să te uiți în spate. Că tot suntem pe un drum virajat, hai să trecem. Deci incredibil. Mașina e în marșarier și camera merge. Uite, deci suntem în marșarier. De fapt știi în ce suntem? Că nu... Uite, suntem în marșarier, scrie R și mergem cu fața. Ce chestie. Și dacă oprim mașina, am oprit-o, acum mergem cu spatele. Foarte tare. Deci poți să folosești camera, dar sunt curios, merge ca pe drive când ești, nu-mi dau seama. Acum să facem o completare la chestia cu marșarierul. Deci, mergi să o pui în marșarier, vezi camera, mașina încetinește, ea este scoasă din viteză. Eu pot să o turez, motorul se turează până la 1500, uneori 2000, dar mașina nu merge. Adică nu poți să accelerezi în marșarier. După ce oprești mașina, ea pleacă cu spatele, cuplează treapta marșarierului și pleacă. Incredibil. Ce tare. O chestie de mașină chinezească. Ziceam că suntem pe un drum virajat, să ne bucurăm de sport. Deci cum se conduce mașina pe viraje? Păi, nu ai foarte mult ruliu. Suspensia e decentă. Direcția e destul de precisă, dar e grea. E setată greu. E setată și ea rigid. Cam ca cele de Mercedes când sunt trecute pe sport. Și acum, că toți suntem aici, nu putem să facem testul de antifonare pentru că n-ar fi condițiile identice. Și e și drumul destul de prost și ar strica rezultatele. Dar suntem pe sport, hai să facem un 0-100 și la mașina asta 0-100 nu contează, mă rog, 0 ceva. Nu contează pentru că la plecare CVT-ul strică. După aia în reprize mașina nu era deloc, ia să vedem. Și plecare de bloc. Deci după ce ai trecut de 20, mașina își dă drumul. Gata. Am mai luat eu, la 95 am luat eu piciorul din gaz. Dacă vrei să mergi așa pe un drum virajat, după cum am spus, ia să vedem. Deci
mergi sportiv și nu trece de 4000 de ture. Adică e ok. Pedala de frână e foarte, foarte directă. Adică apeși puțin, vup, și mașina frânează. Dar nu ai foarte mult ruliu, suspensia nu e nici moale, nu e nici tare, e undeva la mijloc. Scaunele sunt știți ce? Ce au făcut? Au luat scaunele de pe Mercedes, au copiat stilul de scaune de pe Mercedes, A-Class, B-Class, CLA, GLA și toate compactele astea de la Mercedes. Fix asta au făcut și cu șezutul la fel. De asta se simt scaunele așa, sunt fix scaune de Mercedes, aproape. Alea sunt mai rigide, unele de pe Mercedes. Bun. Și de adevăr, direcția nu-ți spune cam nimic din ce se întâmplă cu puntea față, dar destul de directă. Ia să vedem. Reprize. Pe noi ne interesează reprize. 60-100, da? Ok, suntem la 60 și se schimbă bordul pe sport. Deci 60 blană. Suta. 136 de cai putere pe o carosserie de 1,5 tonă cu 2 oameni în mașină. În plus. Așa, și acum hai să facem 80 sau mă rog, ceva, 80-120 pe sport. Plan. 79. Și o ține 4.500, adică o ține în cuplu. Nu o ține în putere la 6.000. O ține în cuplu la 4.500 și te urcă. Și chiar dacă motorul urlă și uruie, nu e foarte deranjant, adică nu e cum era pe vremuri la CVT-uri. Adevăr, simți, uite, ia. Dar zgomotul nu e atât de mare încât să zici că, vezi, domne, e super deranjant. Pe depășiri n-ai nicio treabă. Ia stai să vedem. Hai să trecem pe manual. Eu trece pe 6, manual la 6, ia să vedem. Câte are? 6, 5, 4, 3. Evident că schimbările de treaptă se fac fără nicio bruscare. Pentru că ăsta e CVT-ul. Neavând trepte, unii de trepte, tu ai 6 trepte prestabilite și uite așa mergi cu ele. Ia să vedem, a treia, da? A treia, a patra, schimbă destul de lent, dar nici nu e făcut pentru așa ceva, e făcut pentru mersul cu frână de motor. Oricum nici nu vrei să stai să te duci toată ziua așa, să faci cu schimbătorul așa. O lași pe drive și face treaba destul de ok. Acum revenind la, hai să o trecem pe drive, vedem cum merge mașina efectiv ca o mașină, adică liniștită. Liniștită, uite așa. Up, așa. 2000 și un pic de rotații pe minut dacă accelerezi. Op. Ia, pe trecere de cale ferată cum se aude? Stânga, dreapta, nu vine trenul. Mai mult decât decent. Mai mult decât decent, lăudabil, aș putea spune. Având în vedere ce trecere de cale ferată era acolo. Volanul mi se pare mare și gros. Adică pentru o persoană ca mine s-ar putea să fie deranjant. Dacă vrei să mergi liniștit cu mașina, atunci nu te interesează. Dar dacă vrei să te bucuri așa un pic de un traseu virajat, uite, și eu accelerez mediu acum și mașina e ținută undeva între 2500 și 3000 de ture. Deci CVT-ul ăsta pe care îl critică toată lumea, dacă e exploatat cum trebuie, iei viraje rapide, nu ai foarte mult ruliu, dar cumva la cum se comportă suspensia, cel puțin la viteze mari, te-ai aștepta să fie mai mult ruliu. Pentru că devine destul de moale la viteze mari pe denivelări lungi. Nu se simte la fel cum se simte la viteze mici, de exemplu. E un detaliu destul de interesant. Și când iei piciorul de pe pedala de accelerație, o ține la 1500 de rotații pe minut. În oraș m-am descurcat cu ea, senzorii de parcare, camera m-au ajutat. Pedala de frână, până te înveți cu ea, e un pic cam sensibilă, vezi? Am apăsat tare. M-am obișnuit eu cu mașina până acum și am știut cum să frânez.
astfel încât să nu bruschezi mașina. Dar condu o mașină normală, apoi urcă-te în bike și frânează ușor, bă, și atunci te vei opri foarte rapid. Ia să vedem. Frână. Că s-a dat ușoară. Dacă frânezi tare, da. Atunci, da. Frânează bine. Bine, e și nouă. E normal să frâneze bine, dar atenție la pedala de frână. Și cam asta e. Bike-ul X55. Mașina chinezească. Apropo, la mers liniștit consumă undeva la 7 jumate. Am mai făcut noi un test de un mers din ăsta liniștit și cam 7 jumate consumă. 7 jumate. E un consum decent pentru un SUV cu cutie automată CVT și tracțiune față. La puterea asta. Deci cam ăsta e episodul. Ne vedem data viitoare. Mai avem încă 2 mașini chinezești de prezentat. Seres 3 electric și Fengon 580. Abia aștept. Acum, hai părerea voastră în comentarii. Veniți și faceți test drive cu ele. Iași, Mureș, Odorheiu, Secuiesc. Chiar și dacă veniți și doar și vizitați zona, luați-vă o oră și faceți test drive cu ele. Pentru că aș vrea să le experimentați și voi, nu numai eu. Chiar vă rog să vedeți mașinuțele. Pentru că e o experiență. Vedeți zona, ținutul Secuiesc, dar vedeți și niște mașini nu secuiești, chinezești. Vă aștept în comentarii. Algoritmul se hrănește cu like, cu share, cu subscribe. Și dacă vrem să facem treabă, trebuie să-l hrănim și pe domnul algoritm. Degeaba avem vizualizări dacă nu avem abonați și nu avem like-uri. Pentru că altfel nu o să știe oamenii de clipurile noastre. Și apropo, diametrul de bracaj, acum l-am observat, e surprinzător de bun. Surprinzător de bun. Asta e, dacă ar fi avut scaunele un pic mai moi, dar dacă copiezi Mercedes gama compactă, n-ai ce să faci altceva decât să le faci lichide. Volanul la fel. În rest, mașina e decentă și pentru 27.000 de euro vreau să vă duceți la, nu știu, hai să zicem Volkswagen și configurați un Tiguan. Hai, nu un Tiguan, un T-Roc la 27.000 de euro și vedeți ce dotări primiți. Și nu spun că trebuie să vă luați un bike sau ceva, doar că vine mai repede și e și mai dotat. Mie îmi place că vi le aduc pe canal și mi-ar plăcea să vă aduc cât mai multe mașini de acum încolo. Așa, și un lucru pe care, ia stai să vedem dacă putem să-l arătăm acum. Dacă semnalizezi, mie mi se pare că sunetul semnalizării e exact sunetul pe care îl scoate melodia, remixul de la Squid Game. Deci fix așa mi se pare că sună. Gata, am lungit-o destul, ne vedem data viitoare. Mie îmi place să vă aduc mașinile pe canal și dacă vreți să vă aduc cât mai multe, abonați-vă la Mașini cu Luci Popa. Urmează încă 2 mașini chinezești pe canal. V-am pupat! Da, mă, că e un Logan, lasă-l să treacă, nu contează. Uite ce Logan de raliu, ce tare. Dă naiba de sunet. Bamboleo, bambolera. Așa. Tu văzuși? Ăsta frână cu piciorul pe ambreiaj și loc curba cu piciorul pe ambreiaj. Cum se facă, bă, așa? Pierzi frâna de motor și tembel. Așa.